Face un cocon sclipitor auriu, acolo înăuntru un secret știu eu. Doarme încetișor, visează frumos de o viață nouă pe drumul ceresc. O magie se întâmplă, un secret ascuns. Natura ne arată un frumos răspuns. Omida și fluturele, prieteni de joc, admirăm minunea din al nostru loc. Și apoi, hap, o minune se arată, din cocon iese o frumusețe curată. Cu aripioare mii, culori, ce splendoare, fluturele vesel, gata de zburare. O magie se